Primul pas al proiectului îl reprezintă urcarea unei imagini a proiectului pe care urmează să-l facem, respectiv o imagine în care să avem cofragul în întregimea lui cu piesele de lemn deja poziționate. După ce am poziționat fotografia cu zoom in, zoom out, ca să vedem cât mai multe detalii, primul lucru pe care îl facem la al doilea pas este să dăm niște referințe astfel încât calculatorul, softul, aplicația să calculeze cât mai fidel. Cu cât dăm mai multe referințe, cu atât rezultatul este mai aproape de adevăr. Se pun două puncte între două laturi și dăm dimensiunea. În situația în care fotografia nu este perfect perpendiculară pe cofrag, este bine să dăm aceeași dimensiune de măcar două ori, exact cum am făcut aici, tocmai pentru a compensa deformările imaginii. În momentul în care am pus al doilea click, suntem automat direcționați către câmpul în care completăm dimensiunile pe care le-am luat anterior, înainte de a ne apuca de proiect. Este bine să luăm cât mai multe dimensiuni și pe orizontală și pe verticală, tocmai pentru, așa cum spuneam anterior, a avea cât mai multe referințe și să ajutăm aplicația să ne dea un rezultat aproape de adevăr. Deci acesta este al doilea pas în care notăm cât putem de mult. Eu o să mă opresc la acest pas, am pus 8 referințe. După ce am terminat aici, încheiem acest pas și suntem trimiși la pasul numărul 3, unde desenăm conturul cofragului. În cazul de față avem un cofrag dreptunghiular, dar, de exemplu, dacă am fi avut un cofrag cu forme neregulate sau rotund, putem bifa și face pe ce formă avem, după cum vedeți. De aici se șterge, dar în caz de față punem cele 4 puncte în colțurile cofragului și finalizăm apăsând aici. Urmează pasul 4, în care pur și simplu vom contura zonele unde avem lemn. Cu cât punem mai multe puncte, cu atât forma pe care o desenăm este mai fidelă cu realitatea. Este bine să punem punctele undeva între marginea lemnului și cordonul de silicon, pentru că, după cum bine știți, trebuie să turnăm rășină puțin peste nivelul lemnului, pentru că aceasta, atunci când se maturează, se contractă și va trebui să o aducem la același nivel cu lemnul. Am terminat de desenat primul contur, îi dăm complete și trecem la următorul contur de lemn. După cum se vede, după ce terminăm un contur de lemn și constatăm că am greșit poate vreun punct, îl putem modifica. Am terminat și a doua bucată de lemn, îi dăm complete și trecem la următoarea piesă. Această aplicație este o
aplicație care se adresează tuturor nivelurilor de pregătire pe care le avem, chit că suntem începători, intermediari sau avansați în turnarea de rășină, pentru că ne scutește foarte mult timp și cu calculele și cu pregătirile, dar în primul rând ne ajută să contorizăm exact câtă rășină să cumpărăm și mai important, câtă rășină să preparăm înainte de a ne apuca de turnare. Am terminat și ultima bucată de lemn de conturat și închidem acest pas cu acest buton. Și aici și mai târziu avem oricând posibilitatea să revenim asupra desenelor și să facem modificări. Pasul numărul 5 este pasul în care pur și simplu desenăm zonele pe care le-am numit generic cavități, adică găuri, crăpături sau adâncituri în lemn. După ce am desenat cavitatea, în cazul de față avem efectiv o gaură care are aceeași grosime ca și lemnul, aceeași adâncime ca și lemnul. Eu pentru acest proiect am folosit un lemn subțire de 12 mm grosime pentru a putea face probele corespunzător. Și după ce am desenat cavitatea și îi dăm finish aici, suntem aruncați la câmpul în care scriem adâncimea. În cazul de față, după cum spuneam, avem 12 mm grosimea lemnului, dar pentru că, după cum am spus anterior, trebuie să turnăm ceva suplimentar, de obicei 2-3 mm, pentru a fi deasupra lemnului. Rășina la maturare se contractă. Deci avem 12 mm grosimea lemnului plus încă 2 mm, deci aici o să scriem 14 mm adâncimea acestei cavități. Trecem la următoarea cavitate. Aceasta este neuniformă la adâncime, are undeva maxim în centru aici în jur de 9 mm, dar de jur împrejur adâncimea este mai mică, deci o să punem o adâncime medie așa de 7 mm. Aici avem doar două cavități, dacă am fi avut, să zicem, și aici o crăpătură care, ok, era subțirică, mai făceam încă una. Dar, cum nu este cazul, ne oprim aici. Cavitățile sunt desenate și acum am ajuns la pasul în care trebuie să-i spunem aplicației ce adâncime totală avem pe zona principală a piesei. După cum am zis, lemnul 12 mm grosime, venim și deasupra lui încă vreo 2 mm, deci grosimea totală este de 14 mm. Și acum îi dăm să ne calculeze volumul total de rășină pe care îl vom prepara. El este de 0,4 litri în cazul de față, dar tot timpul, pentru că atunci când turnăm mai dăm pe lemn, lemnul mai absorbe, se mai întâmplă tot felul de lucruri, recomandăm să se folosească opțiunea de plus 10%, în cazul de față 440 de mililitri. În acest loc ne putem face diverse notițe pe care să le putem avea pe măsură ce lucrăm la proiect, să ne aducem aminte de ce am folosit, cum am folosit sau în fine, numele clientului, dimensiunile mesei și așa mai departe. Sau acest soft se poate folosi și pentru platouri de servire și pentru obiecte decorative care cuprind lemn și rășină. Următorul pas îl reprezintă
primul strat de rășină pe care îl turnăm, de obicei este bine să turnăm prima dată un strat foarte subțire, care de cele mai multe ori intră pe sub lemn, este absorbit de lemn, dar care în același timp ne izolează toate îmbinările de la cofrag și minimizează scurgerile. Dacă am turnat din prima toată cantitatea de rășină, există posibilitatea ca greutatea ei să speculeze punctele vulnerabile din cofrag și să ni se scurgă. Ca să nu se întâmple acest lucru, turnăm pentru început un strat care, să zicem, avem nevoie să fie undeva la 3 mm grosime. Și îi dăm să ne calculeze volumul de rășină necesar pentru această etapă. Și avem rezultatele. El spune că avem nevoie de 91 de mililitri. Dar dacă sub lemn, de jur împrejur, avem izolare cu silicon, se folosește această procedură pentru că ne ține lemnul fixat pe cofrag și nici nu lasă să mai intre rășina de desubt. Luăm în calcul 100 de mililitri, deci cu 10% mai mult, nu 91 de mililitri, sau putem alege opțiunea de a face mai multă rășină în situația în care nu punem izolare cu silicon de desubt. Asta înseamnă că va intra ceva mai multă rășină pe sub lemn plus cea care va fi absorbită. Acum, fiecare folosește una dintre aceste două opțiuni în funcție de cum are proiectul. Sunt situații în care lemnul este foarte greu și dacă turnăm acel strat subțirel, nu ne mișcă lemnul, nu ne ridică, nu se întâmplă nimic și 10% este suficient în plus. Dacă considerăm că lemnul se poate mișca sau vrem să fim siguri, folosim această opțiune. În acest câmp trebuie să trecem grosimea maximă a stratului de rășină recomandată de producătorul rășinii pe care am cumpărat-o. Sunt rășini care se pot turna în grosimi de 5 mm, altele 10, 30, 50, 100 de milimetri. Să zicem în cazul de față că folosim o rășină care se poate turna în strat maxim de 5 mm. Și în momentul acesta ne spune câte straturi vor fi turnate și fiecare dintre ele câți mililitri consumă. Iar aici avem rațiile de amestec între rășină și întăritor. Sunt mai multe variante, ne alegem varianta, cea mai comună este 2:1 și în momentul în care alegem aici ne va da și rețeta de amestec, câtă componentă A și câtă componentă B. În caz de față 79 de ml A, 39 de ml B. Și nu mai stăm să bâșbâim, știm exact ce avem de făcut, câte straturi, câți mililitri fiecare și care este rețeta. Mai jos avem detalii în ceea ce privește suprafețele, volumele pe fiecare zonă. Dacă dorim să intervenim asupra a ceea ce am făcut anterior, putem să modificăm, să schimbăm, adâncim, forme și așa mai departe. La final, când suntem siguri că totul este în regulă, salvăm proiectul sau îl putem exporta în format PDF și să-l scoatem la imprimat. După ce a fost salvat, oricând îl putem importa și la fel vom putea face modificări asupra lui dacă este cazul.